mănânci cel mai bine din casa asta, așa e? Ia uite ce e aici, platouaș cu... Ce e în chiuvetă? Zici că e snow, mami, vezi? Du-te de aici. Nu mai face caca, du-te. Te rog. Poate să mai dă acum unde. Se întâmplă câte ceva când ies la cumpărături cu cardurile astea. Că nu mai suport cardurile, deci am 1000 de nervi. Am luat toate căldurile, deci nu mai pot, stăteam și eu la coadă să plătesc. Și am normal că plătesc cu telefonul, am intrat acolo frumos. Noua ne ajută la curățenie, e foarte harnic. Poți? Poți sau te ajut eu? Bună dimineața! Eu să știți că abia m-am trezit, deci nu vă luați de mine că sunt nepieptănată, nespălată, nimica. Efectiv, am deschis ochii acum 10 minute. Am și vocea asta de dimineață, care mie nu-mi place deloc, că efectiv nu mai e vocea mea dimineața. Claudiu, vă știți programul nostru de weekend, pentru cine nu știe, în weekend, mai ales weekendul ăsta, pentru că este weekend prelungit, luni, Claudiu are liber și nu merge la muncă. Așa că, norocul meu, pentru că de obicei duminica, sâmbătă după amiază și seara și duminica toată ziua, practic eu sunt tratată ca o prințesică și nu prea fac nimic în weekend, deoarece în weekend eu mă odihnesc, adică practic e timpul meu liber să nu mă mai ocup atât de mult de copii ca în timpul săptămânii, pentru că în timpul săptămânii soțul meu merge la muncă și cât este el la muncă, eu sunt 100% cu copiii și știți cum e, când stai cu copiii ești stresat, ești non-stop în priză, iar în weekend, când soțul meu este acasă, preia el această responsabilitate 100%. Eu sunt acolo doar să fac mici completări sau să ajut dacă este cazul, dar eu mă relaxez. De asta m-am trezit la ora 9:30, ceea ce nu se întâmplă niciodată în timpul săptămânii, pentru că soțul meu deja s-a trezit cu Amedea, i-am auzit când s-au trezit Amedea, a avut o noapte destul de agitată, chiar dacă noi am făcut schimb de locuri și practic eu am dormit lângă Noa și soțul meu a dormit lângă Amedea și el s-a trezit pe parcursul nopții, el a hrănit-o, el a schimbat-o, el s-a ocupat de ea. Eu i-am auzit la fiecare trezire și Amedea s-a trezit de câteva ori bune azi noapte, a avut o noapte mai agitată. Acum ea are 8 luni și jumătate și e posibil să fie mai multe cauze pentru această agitație pe care o are de câteva zile. E posibil să aibă un puseu de creștere, e posibil să înceapă să-i dea dințișorii, pentru că noi nu avem niciun dințișor până în momentul de față. Și eu sper din suflet să nu ne confruntăm cu problema somnului prin care majoritatea bebelușilor trec în jur de 8 luni. Dar acum vom vedea. Problema la ea este că ea se fâție așa noaptea, se fâție, se trezește, plânge, vrea să stea așa giugiulită mai mult lângă noi, ceea ce a și făcut soțul meu undeva pe la 4 dimineața, a mutat-o din pătuțul ei în pătuțul nostru și a dormit țiplă până la 7 când s-au trezit. La 7 s-a trezit și Noa odată cu ei au plecat jos să-și ia micul dejun, să se joace, să ce au făcut ei, habar n-am, pentru că eu n-am coborât încă. Și m-au lăsat pe mine să mă odihnesc. Astăzi, sincer, adică în weekend, având în vedere că soțul meu va fi acasă 2 zile full, ceea ce se întâmplă foarte rar, ne-am propus noi așa de ieri să facem puțină organizare, pentru că vine vara, pentru că noi am făcut o curățenie generală după ce ne-am întors din România, dar cu 2 copii curățenia asta generală nu ține a la lung, deci ar mai trebui făcută una, ar mai trebui reîmprospătată această curățenie generală, deci o curățenie mai amănunțită, să-i spunem așa, ar trebui făcută în casă. Dar ne-am propus să ne ocupăm weekendul ăsta de garaj și de curte, pentru că necesită mai mult timp și garajul chiar este într-o fază în care s-au adunat foarte multe chestii în el. Noi tot am spus că facem și n-am mai făcut. Noi în garaj avem un frigider care e... Deci nu vreți să știți cum arată frigiderul din garaj. Nu l-am mai spălat, cred că de 1 an. N-am mai umplat la el să-l spăl. Noi acolo tot punem chestii care nu prea au loc la noi în frigider, dar vă dați seama, fiind în garaj, se murdărește mult mai repede, e mult mai mult praf. Ce mai e prin garaj pe acolo? Deci îmi propun să spăl frigiderul din garaj.
îmi propun să dezgheț și să spăl frigiderul de la noi din casă, pentru că congelatorul s-a, nu știu, s-a înghețat, nu știu exact, e foarte multă gheață în congelator și nu prea se mai închid sertarele bine. Și vreau să facem, să ne ocupăm de, adică eu să mă ocup de frigiderele astea, soțul meu se ocupe de organizarea și să vedem ce păstrăm și aruncăm, că avem foarte multe chestii care doar stau acolo și nu ajută pe nimeni cu nimic. Și puțină organizare prin casă, la modul că... Nu, deja mă strigă. Mică, m-a auzit. Da, puiu! Acum vin! Bine, puiu, bine! M-a auzit că vorbește și mi-a zis, colorez în sufragerie, ca să știu unde să-l găsesc. Da, și cam asta e planul pentru astăzi și pentru weekend în general. Inițial am zis că o să filmez un vlog cu cele 2 zile legate, dar mă mai gândesc, pentru că s-ar putea să reușim să facem tot ce ne propunem astăzi. Și mâine să ne relaxăm, adică mâine să ne ocupăm de copii, să ieșim prin oraș, să ducem în parc, să vedem ce o să facem mâine. Așa că o să filmez doar astăzi. Așa că haideți să mă trezesc puțin, să începem cu rutina mea de dimineață de mămică, o să o vedeți, foarte lungă. Și mergem jos să vedem ce fac oamenii mei. Haide! Așa, după cum am zis, haideți să vă arăt cea mai lungă rutină de mămică. Fiți atenți! Acum, gluma e glumă, dar anul ăsta chiar mi-am propus să încep să am o rutină de skincare adică o rutină de skincare, pentru că eu nu am deloc, efectiv, eu mă dau cu o cremă hidratantă pe față și cam asta este. Și vreau să schimb asta anul acesta, sper și asta. Așa, și că tot vorbeam de skincare, aceasta este crema mea minune. Am luat-o din Primark, efectiv, deci ca să înțelegeți la ce nivel sunt. O cremă hidratantă. Într-adevăr, ea este hidratantă. Eu chiar, cu asta chiar mă dau, deci puteți să vedeți că e consumată jumătate. Mă dau cu ea în fiecare zi, dar atât. Altceva nu fac. Mă spăl pe față și mă dau cu crema asta. Îmi și place cum miroase foarte bine. Dar ăsta e maximul efort pe care eu îl fac în momentul de față pentru tenul meu și chiar vreau să schimb asta, adică nu se mai poate. Chiar nu se mai poate. Ajungem și noi la o vârstă în care avem nevoie de skincare. La greu. Așa că stați aproape, că urmează. E pe vine. Vara asta încep și eu ușor, sper să-mi intre în rutină să fac acest skincare, că nu mai avem 15-16 ani. De acum tenul se duce și pielea. Mă doare o măsea aici sus. Bun, și mă mai dau cu acest... Uitați așa să nu închid, că m-am chinuit ieri cu vaselina asta de buze. Lip Therapy, dar am închis-o ieri și atât de mult m-am chinuit să o deschid. Nu știu care-i față, cred că e borcanelul ăsta stricat. Deci dacă aveți buzele uscate, ca mine, eu am buzele uscate non-stop în continuu, chiar vă recomand, asta e super bună. E destul de măricică și mie mi-ajunge asta o lună, de exemplu, și eu mă dau obsesiv non-stop. Și vă ajunge foarte mult timp și vă face buzele foarte hidratate, așa pe termen lung, adică pe mine mă ține asta, nu știu, cam o oră, să spun, o oră jumate, fără, și pot să mănânc, pot să beau, pot să fac orice, că buzele mele rămân hidratate. Bun, și acum, ultimul pas din această rutină, deci mi-a crescut părul extrem de mult. Mi-a crescut extrem de mult și este foarte rar. Și nu-mi place cum se vede și am de gând să merg să mă tund. Sper cât mai curând, mai scurt, pentru că el se regenerează, el în partea de sus începe să crească și
cred că dacă îl turn mai scurt o să se vadă mai des, adică o să fie un pic mai des, o să se așeze altfel. Acum, practic, nu se așează niciun fel, decât lung și atât. Și nu-mi place absolut deloc cum îmi stă. A crescut prea lung și nu știu, nici nu-mi stă bine, mie chiar nu-mi stă bine cu părul lung, așa, n-are nimic, n-are nimic. Nu se așează, nu e frumos, nu e, măcar dacă avea volum sau dacă era des, mai ziceam, dar așa nu-mi place absolut deloc cum se vede și urmează o schimbare cât de curând, chiar de curând va urma și o să-l tund efectiv până aici. O să-l tund foarte scurt ca să nu mai stau să mai îmi bag capul cu el. Vine și vara oricum, deci cam asta este. Gata. Deși cred că o să-mi pun și clama asta în păr, sincer. Sau mi-o pun după ce mă schimb. Mă schimb pentru treburi în curte și apoi pun clama. Așa, gata. Mi-am luat bluzică pe mine, mi-am luat colăței. Așa ca și chestie mi-a apărut astăzi pe telefon, mi-au apărut amintiri de acum un an. Deci anul trecut, pe vremea asta, suntem în 3 mai azi, eram la plajă cu copiii. Era prima zi de plajă de anul trecut, era foarte cald. Și stăteam și mă uitam așa, ce frumos stăteam noi la plajă. Iar astăzi aici afară e destul de urât, acum anul ăsta plouă și foarte frig și n-am avut nicio zi de plajă deocamdată. Sperăm să vină curând și zilele de plajă, dar na. Ăsta e avantajul. Practic e un avantaj când stai la mare. Că poți să mergi la mare când vrei tu, fiecare zi dacă vrei. Dar să vină și căldura. Și după aia mergem și la plajă, zilnic. Sunt pregătită. Acum ar trebui să încep să fac puțin ordine în cameră. Hai, să vă arăt. Să-i dăm un refresh aici la cameră. Ia să văd ce colorezi. Te uiți la desene și colorezi? Wow, dar ce frumos e. Ai păpat? De ce vrei să papi? Egg cu pâine? Și roșii? Bine. Tu ai păpat? Tu ai păpat, așa-i? Stai aici, frumușică! Pa, pa! Neața! Se pregătește aici un mic dejun. Omletuță. Ia uitați-vă aici baconaș frumos cu omletuță. Exact ce-mi place mie. Așa mănânc eu omletă. Cu ardei și brânzică înăuntru. Altfel nu-mi place. Uitați-vă ce face prichindica asta mică, numai aici la scărvine. Numai aici la scărvine, că așa nu putem noi să stăm liniștiți, așa-i? Așa-i? Ei, nu mai ai tare deloc. Trebuie să ne cumpărăm de-alea, cum se cheamă, porți de-alea și aici și sus. Ia uitați, ori firele alea, ori scările. Asta e. Așa-i, mama? Ia, unde te duci? Unde te duci? Uitați-vă la ea. Uitați-vă la ea. Stai să închid eu aici ușa, că aici vii tu. Ia, gata. Gata, adios. Unde te duci acum? Ia să vedem. Ți-am închis ușa acolo, nu-i voie. No, băiețelul, mami m-a așteptat pe mine și când am coborât jos a zis: mami, vreau să faci tu micul dejun.
să mănânc mâncare făcute de tine. Așa că mă apuc să-i fac repede. El vrea ouă. Nu vrea omletă. Dar nu pot să fac nimic de fetița asta mică care se fruție și nu știu unde se duce. Iubita, haide! Hai să facem păpăică lui Noa. Ups! Am primit cafeluță. Cafeluță mare. Am primit. Bravo! Eu cred că tu mănânci cel mai bine din casa asta, așa e? Ia uite ce e aici, platouaș cu cărniță, cu roșii, ouă, pâine, 3 farfurii separate doar pentru tine. Îți place? Tu ești răsfățat? Răsfățatul familiei? Te iubesc! Măi, te iubesc! Ia uitați-o pe Amedea, am mai găsit ea un loc unde să se ridice. Amedea? Îl ajuți pe tata la vase? Uitați-vă la ea. Uitați-vă aici ce minunăție. Ce ziceți? Am și soț care se pricepe sau nu? Iată ce mic dejun mi-a pregătit. Superb. Poftă bună! Ce-ai primit acolo? Ce-i acolo, pufuleți? Păi nu, îi faci așa, îi moaie. Nu mușcă. Da. Uitați-vă la piciorușul ăsta, că mănânc cu piciorușul ei. Tăticu îmbracă pe Amedea să ieșim afară. Stai, iubita, hai! Nu vrea vitamina D. Mergem să facă nani pentru primul somn, că deja e 9. Hai! Opa! Gata! Dacă vrei să știți ce vitamina D îi dau, asta. Improvis Spray-Uc. Mi se pare cel mai ușor de administrat și foarte bun, vă recomand. Facem și lăpticul. Și mergem la plimbărică. Și pentru că v-am spus că noi funcționăm ca o echipă tot timpul, fiecare și-a luat câte un copil și am început treburile, chiar dacă eu sunt în vacanță, în vacanța de weekend, dar ce fac eu acum îmi place foarte mult, adică eu fac partea ușoară a treburilor și am ieșit cu Amedea să o adorm și mergem pe drumul dinspre fermă, unde este atât de liniște și se aud doar animale și miroase așa ca la țară de toate. Și efectiv asta e relaxare pentru mine, adică nu e ca și cum fac cine știe ce. Greul a rămas la băieți. Ei trebuie să scoată, să termine de fapt să pape, să strângă pe acolo și să înceapă să scoată din frigiderul nostru mâncarea, să aduc în frigiderul de afară, ca atunci când mă întorc să ne apucăm ușor de treburi. Drumul ăsta de aici dinspre fermă e așa, nu știu dacă le vedeți, nu e drept, practic. Și căruciorul când merge, se zgâlție așa, se zdruncină. Sper că observați cum face.
Tocmai de aceea Amedea adorme tot timpul pe drumul ăsta. Facem un drum până la fermă și un drum înapoi și ea a dormit. Și vreau să vă spun că în fiecare zi, când noi ieșim zilnic, de 2-3 ori pe zi fac traseul ăsta pe aici, pe lângă casă, cu Amedea și cu Noa. Și mă gândesc cât de norocoasă suntem, de fapt, că avem șansa și am ales atât de bine să locuim la țară și să fim lângă fermă și să fim în aer liber, în aer curat cu copiii și să putem ieși cu ei afară ori de câte ori își doresc și să le arătăm animalele și tot ce ține de fermă și de locurile astea și mi se pare că suntem foarte, foarte norocoși din punctul ăsta de vedere. Mai ales cu tot ce se întâmplă acum în țara asta, în Anglia, cu atentate, cu tot felul de chestii prin orașele mari. Și când mă gândesc cam cât de mulți prieteni de-ai noștri și rude ne-au spus dar ce faceți acolo la țară? Eu n-aș putea să stau la țară niciodată. Haideți, mutați-vă și voi într-un oraș mai mare. Și acum la ce se întâmplă prin orașele mai mari, Doamne, ce mă bucur atât de mult că n-am ascultat niciodată de gura lumii și că ne-am luat deciziile singuri și am ales să ne creștem copiii într-un loc sigur și într-un loc liniștit. Și credeți-mă că nu m-aș muta niciodată în viața mea într-un oraș mare. Aici la țară, în liniștea asta, uitați-vă și ce liniște. Nu se aude cât păsări. Nu se aude nimic. Cum aș putea să dau eu așa ceva pe un oraș mare? Niciodată. Niciodată. Am ajuns în fața casei și ia uitați ce trebuie să fac eu în fața casei, să curăț chestiile astea care sunt super murdare de la geamuri. Asta am de făcut. Și pe aici, pe la ușă, de curățat pragurile. Că na, de la praf se face mizerie. După 35 de minute de plimbat, a început și ploaia, câte un pic, așa, pic. Și mergem și noi acasă de acum, că a dormit finally. Mergem să vedem ce au făcut băieții. Deci, uitați-vă, ăsta e Vasilea nostru, animalul nostru de companie, care face caca doar în fața casei și soțul meu doar ce spălase și el acum a venit și a făcut acolo un căculeț mic. Ia uitați-l, ce mândru stă și se uită. Ce-ai făcut, Vasile? Du-te de aici. Nu mai face caca, du-te. Te rog. Poate-ți mai da acum unul. Vasile. În fiecare zi trebuie să spălăm aici. Asta e toaleta lui publică, în fața ușii la noi. Ia uitați-l ce mândru stă, Vasile, de ce a făcut. Că zicea Noa că vrea un animal de companie, nu ne mai trebuie. Că l-avem pe Vasile. A început și ploaia, ploua așa frumos cu soare. Soțul meu a scos rufele, a scos astea aici, l-a dezghețat. Amedea doarme și stăm așa cu ea afară, chiar dacă plouă puțin, dar e picură, nu e mare lucru. E frumos. Deci am râs, am leșinat cu Vasile. Na, că tot spunea, Noa tot ne spune, vreau și eu un pet, un animal de companie. Ce este mai un animal de companie? Că noi l-avem pe Vasilică și trebuie să strângem după el. Am zis că o să-i cumpărăm căsuțe din aceea de păsările, să-i punem și mâncare dacă tot vine și își face nevoile aici. Ia uitați-l cum stă acolo, dacă îl vedeți. Stă ascuns, că l-a încertat. Și o să mergem să-i cumpărăm și o căsuță, să-i punem aici mâncare lui Vasilică, măcar să fie a nostru. De tot. Aici soțiorul s-a apucat de congelator și ca să ne așteptăm foarte mult timp până când se dezgheață, o să scoatem noi zăpada din el. Amedeuța s-a trezit, n-a dormit mult deloc. 20 de minute și s-a trezit. Dar asta este. Asta e, așa? N-ai avut chef de somn. Da. N-are nimic. Ce e în chiuvetă? Zici că e snow, mami, vezi? Vezi cât snow era la noi în congelator? Nu, mama, tata, o scoate, că nu e bine să fie așa. Uite-te și tu ce s-a făcut aici. O curățăm acum. Dacă tot am dezghețat congelatorul, am făcut și o mică activitate pentru Noa, că a vrut să se joace și am pus apă aici cu o siringă să topească gheața, ca Frozen.
ca să aibă și el ce să facă. Facem câte o idee din fiecare lucru. Iese ceva bun. Să vedem partea bună a lucrurilor. Așa, stai să-ți explic. Deci tu trebuie să topești ghețarul ăsta, care e foarte, foarte, foarte tare. Și ca să-l topești, ai nevoie de o soluție magică. Asta e Special Potion. Yes. Și trebuie să iei așa cu siringa, uite așa. Ia, stai că nu pot cu o mână. Ia tu. Ia tu apă cu siringa. Trage de la în sus. Și să torni aici pe ăsta. Și ghețarul o să se topească cu soluția magică. Tăticu se duce la tura 2 de încercare să o adormim pe Amedea, să doarmă și ea puțin mai mult totuși, până facem noi trebuliță pe aici. Amedea? Pa! Pa! Bun, acum că tata s-a dus sus cu Amedea să o culce, deci îmi stă părul ăsta pe aici, oribil. Noa e aici afară, își face activitatea. Eu am treabă la dulapurile de fapt de condimente, adică aici unul și aici încă unul. Și să vedem, poate și la și aici la dulapurile astea ar trebui să scot din ele tot și să șterg puțin înăuntru. Deci ne apucăm de dulapurile astea din bucătărie să vedem cât reușesc să fac.
timp cineva s-a trezit. Bună dimineața! Am terminat cu bucătăria, sunt foarte fericită că am reușit să fac dulapurile alea și să eliberez chestii de care nu, adică să arunc chestii de care nu mai avem nevoie și pe care nu știu de ce. Noi facem chestia asta, ce ați văzut acum că fac eu curat prin dulapuri, undeva de 2 ori pe lună. Mă, și tot timpul găsesc chestii pe care le punem acolo și care n-ar trebui să fie acolo și trebuie aruncate, mă rog. Asta cred că se întâmplă la toată lumea. Acum e ora mesei, tata îi pregătește mâncărica Amedei. Să vedem ce mâncăm și noi. Noa cred că a zis că vrea pizza, să-i punem lui să bată pe pizza. Noi încă nu ne-am hotărât. Ne gândeam la niște tacos ceva, dar vedem că Noa nu cred că mănâncă tacos, deci să vedem dacă vrea el pizza sau mâncăm toți același lucru sau gătim 3 chestii diferite pentru fiecare. Apoi mai avem camera cu haine și camera de jucării de dat cu aspiratorul în toată casa, dar asta cred că facem puțin mai târziu, dar trebuie să ieșim în garaj. Și să terminăm cu frigiderul, să mutăm toate alimentele înapoi la noi în frigider, să spălăm frigiderul, să spăl frigiderul de afară și să facem curat în congelatorul de afară. Și mai vedem cât mai apucăm astăzi, ora 12:30 și eu deja sunt ruptă de oboseală. Am zis că sunt în vacanță și că nu stau cu copiii și într-adevăr soțul meu s-a ocupat mai mult de copii, dar tot am făcut treabă și am obosit și așa își trage un pui de somn. Dar trebuie să facem și treabă în casă, că nu putem să stăm cu casa jegoasă. Noi nu funcționăm. Dacă casa este murdară și dacă nu e totul pus în ordine cum trebuie să fie, nu funcționăm. Și nu știu, parcă nu e o stare bună în casă dacă e casa murdară, nu știu cum să zic. Nu, eu nu pot să stau așa. Așa că mai vedem ce mai facem astăzi până diseară să terminăm ce am enumerat mai devreme. Și mâine o luăm de la capăt. Între timp, trag repede o fugă până la magazin, pentru că ne-am hotărât să mâncăm tacos până la urmă, dar nu avem ce ne trebuie, așa, avem doar condimentele, deci noi am căutat ce să mâncăm și am găsit niște condimente și am zis, gata, tacos, trag o fugă la magazin să cumpăr ce îmi trebuie pentru tacos și vă iau cum e. Gata, am la carne de vită cu 25% grăsime, uitați-vă ce hal arată, mergem mai departe. Bun, îmi trebuie un iaurt grecesc și am ajuns aici în lumea tacosului. Să vedem ce aleg. Bun, o să iau așa o pungă de tortilla. O să iau și, nu de asta, un mexican style, orez de asta gata făcut. Dacă tot am ajuns aici, luăm și astea preferatele mele. Niște gofre de astea waffles pentru Noa. O să iau și niște lipii, poate Claudiu vrea cu lipii. Am și roșii și o sărățică. O să iau și Amedei niște pufuleți de ăștia să ronțească. Și un iaurțel de ăsta, că îi place foarte mult. Și o sticlă de cola, că nu se poate fără cola. Și gata, că nu mai pot să mai car ăsta. Doamne, deci stați să vă povestesc ce mi s-a întâmplat. Și nu se poate așa ceva. Nu știu cum mi se întâmplă mie, măi, deci mie de fiecare dată mi se întâmplă câte ceva când ies la cumpărături cu cardurile astea, că nu mai suport cardurile, deci am 1000 de nervi. M-au luat și toate căldurile, deci nu mai pot, stăteam și eu la coadă să plătesc și am normal că plătesc cu telefonul, am intrat acolo frumos la carduri, să plătesc cu contactless cu telefonul, ce credeți că nu găsesc cardul? Nu mi apărea acolo Revolutul, care era primul. Mă mai uit așa atenție, mă, dar unde mi-e Revolutul? Îi dau mesaj. Deci, imaginați-vă, eu eram la o casă, în spatele meu era coadă. Și zic, măi, dar nu, deci numai pe Revolut aveam banii, că tocmai îmi transferase Claudiu banii pe Revolut ca să pot să plătesc acum. Și nu mi-a părea Revolut acolo. Vă dați seama că eu eram panicată, nu mai puteam să gândesc, era lume în spatele meu, femeia aștepta să-i plătesc, eu aveam aia plină de cumpărături. Efectiv mi s-a făcut așa un friz, nu puteam să gândesc, mă luaseră căldurile pe loc, mă luaseră toți nervii. Ca de fapt, până la urmă aveam norocul meu că aveam în alea la contactless și cardurile soțului meu. Și am plătit cu cardul lui repede până mi-a răspuns el. L-am întrebat cu care card să plătesc. Dar alea 5 minute, 10 cât am stat acolo și toată lumea, știți cum e, toată lumea se uită la tine, că de ce te miști și se întâmplă, n-are asta bani să-și cumpere, deci am crezut că leșin, efectiv. Și
Și după aia pe drum spre mașină a verificat soțul meu repede de acasă și mi-a zis că mi-a expirat cardul de la Revolut și aparent când îți expiră, nu îți iese de acolo din wallet, gen nu-l mai găsești și asta era problema și probabil eu am primit notificări că mi expiră cardul și să-mi comand unul nou, dar nu le-am băgat în seamă. Deci asta a fost aventura mea de la cumpărături, mai bine stăteam acasă și îl trimiteam pe Claudiu. Că tot timpul mi se întâmplă mie ceva, deci tot timpul. Ba mi-i cardul acasă, ba îmi expiră, ba ceva se întâmplă, ba nu merge, ba tot timpul am câte o nefăcută de asta ca să stau eu în magazin, exact ce nu-mi place, să se uite toată lumea la mine, să mă fac de râs, practic. Dar n-a fost vina mea. Adică, într-un fel a fost vina mea, că nu am fost atentă și nu mi-am verificat cardurile. Acum o să-mi comand unul nou și asta e. Mă duc acasă, că nu mai pot nici de foame, nici de nervi, nici mai am chef de nimic oricum. Îmi pun muzică să mă revin până acasă și ne vedem acasă. Am ajuns acasă și hai să gătim. Bun. Punem carnea mai întâi la făcut. Am nevoie de o ceapă. O ceapă sau două? Două cepe. Prindem perișorul. Bun. Să vă mai arăt ce se mai întâmplă. Am pus cărnița, o lăsăm să se gătească frumos aici cu ceapa. Aici mă pun să tai avocado și cu roșie, să le mixez așa și nu o să mai pun ceapă, că am pus deja doar avocado și roșii. Orezul pun imediat la microunde la încălzit și cam asta e. Imediat o să pun și condimentele astea înăuntru și vă mai arăt. Cărnița e gata și arată cam așa. Are foarte mult ulei, că a fost super grasă. Orezul l-am încălzit și l-am împărțit și acum începem să montăm. Am pus rățica, acum urmează să pun roșia cu avocado. Eu am filmat tot, dar practic n-am filmat, că am uitat să apăs pe butonul de filmat, dar vă arăt chestia finală. Deci cam așa arată prânzul nostru de astăzi. Mi-am mixat tot aici, nu știu cum să vă arăt. Foarte bun. Foarte, foarte bun. Dacă v-ați fi dus, nu știu, la Taco Bell, de exemplu, ați fi dat mult mai mulți bani pe o porție de asta, care au ieșit două porții foarte mari și mai e încă de o porție. Așa, eu cu 20 de lire, mai puțin de 20 de lire, am făcut acasă și mi se pare că e mult mai bun decât la Taco Bell, nu știu de ce. Mi-a fost foarte poftă și am fost acolo odată și am rămas foarte, foarte prost surprinsă. Și de atunci nu fac eu acasă. Am mâncat, ne-am porcit. Acum e ora 3 și un sfert după amiaza. Soțul meu a urcat sus cu Amedea pentru al doilea somn pe ziua de astăzi și am decis să luăm toți o pauză. Am lăsat tot în bucătărie exact așa cum am mâncat, n-am spălat nimic, n-am aranjat nimic. Cât doarme Amedea, o oră, toată lumea se odihnește. Pentru că după intrăm în garaj, în partea a doua a zilei. Și am promis copiilor că mergem și în parc, dacă apucăm. Dacă nu, o să mergem mâine în parc, pentru că e important să terminăm curățenia cât se poate de mult astăzi. Așa că știi, noua sală cu lângă mine și spune, vreau să merg în parc, vrei să mergi în parc? Yes, today. Today? Yeah. Mergem. Se trezește Amedea, mergem în parc și după aia facem garajul, bine? Ne ajut și tu să facem curățenie în garaj? And now I want to go to the park. Păi după ce ne întoarcem din parc, ne ajuți? Yes. Da? Acum când ne odihnim, tu colorezi? Yeah. Bine, hai. Tu colorezi, iar eu mă pun
Ia. Bă, dar nu un pupic, iar eu mă pun să mă uit la un episod din The Vampire Diaries. Sper să nu mai ia somnul. Dacă mai ia somnul, mă pun la somn. Gata, am terminat și cu congelatorul, totul curat. Și frigiderul. Ups! Acum așteptăm să răcească, să punem tot. Pune-l, hai! Noua ne ajută la treabă. Ce, mama? Pune-l acolo, nu e nimic. Noua ne ajută la curățenie, e foarte harnic. Poți? Poți sau te ajut eu? Amedea? Păi bravo lui Noa! Bravo, Noa! Păi mami, bravo lui Noa, că face curat! Bravo, puiu! Amedea? Păi bravo! Păi bravo, Noa! N-are chef. Am prins o păpușică la iubit. Așa? Am prins o păpușică la iubit? Care merge toată ziua lipa, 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 lipa prin casă? N-are stare deloc. Nu pot să o țin deloc, uitați-vă la ea că n-are stare. Hop! Așa? Spune hello! Hai, du-te, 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 du-te. Acum soțiorul meu aduce mâncarea și o punem înapoi în frigider, finally. Și eu sunt atât de obosită, aici sunt 5:30 și efectiv mă doare capul de oboseală, nu mai pot de oboseală. Și mai avem o grămadă de treabă de făcut. Tata rămâne cu Amedea și îi face păpăica. Iubita? Papcina? Da. Și eu mă duc cu Noa, că avem treabă. Noa, ai urcat? Ce facem noi acum? Painting! Hai să pictăm puțin înainte să facem băiță. Dar spune-mi ce vrei să desenezi. Hai, numai ciocolată la gură. Ce desenezi? I'll put a tree. A tree? This was different stuff. I'll be interesting. Ia să ved. Faci stickman? Yeah. Ia să vedem cum îl faci. Tu ești foarte talentat la desen, știi? Yeah. Ești chiar foarte bun. I don't like sick man. Crowley. Să știi că mai avem la dispoziție 10 minute. Because he lives on a tree. Mai auzi ce am zis? Mai avem la dispoziție 10 minute, că după care, după ce mănâncă și Amedea, trebuie să facem băiță. Să ne pregătim pentru nani, că se face ora 7 și e târziu. Bine? Yeah. Bun. Așa mă bucur că ne înțelegem. Și că nu trebuie să stau să am urlete, țipete, nu vreau sau chestii de astea. Vorbim așa prietenește, nu? Yeah. Look at my tree. Look at my boy. I like me a hug. I want to stay off the side of Daddy. I'll just hug you. Ne începem rutina de seară cu copilașii, le pregătesc aici apița și îi băgăm la spălat pe amândoi, că nu se mai poate. După ziua de azi sunt praf și pulbere amândoi. Cineva a ieșit prima din baie și nu mai poate de somn. Așa, ai ce somn? Papă-l pe tati, papă-l. Papă pe tati, papă mânuța. Zici că ești mutulică ăla din Albă ca zăpada. Mutulică ești? Ia să te văd ce frumoasă ești îmbrăcată, ia. Ia să... Hai să ne uscăm pe păr, haide! Hai să ne uscăm pe păr! Oh, tu, bretonașul meu frumos! Uite ce bretonel ai! Amedea, te tundem? Tundem fetița? Facem bretonel? Că ți intră în ochi, mama! Ia! Frumoasa mea! Bye.
Nu, uitați-vă ce ploaie s-a pus afară. E fericit bărbatul meu că îi crește iarba. Foarte fericit e că plouă, nu știu dacă vedeți. Dar plouă frumos. Practic, cam ăsta a fost vlogul nostru de astăzi. Mai am să-i fac baie lui Noa, dar clar nu vă pot filma. Nu vă pot arăta cum îi fac băiță. Amedea deja a plecat jos cu soțul meu ca să pape și să facă nani. Pentru că e 7 fără un sfert și deja trebuie să intre la nani. Pe Noa îl spăl imediat, îi tai unghiuțele și intră și el la nani. Iar noi ne punem la un film, pentru că, după cum vedeți, avem vremea perfectă afară de uitat la film. Astăzi ne-am propus să facem câteva chestii. Dimineața v-am spus că vrem să facem și curățenie în garaj și curățenie în frigiderul din garaj. N-am mai apucat pentru că aparent ne-a luat foarte mult să facem în casă și dulapurile și, frigiderul și mâncarea și ne-am lungit foarte mult, deși nu prea am stat. Chiar nu am stat astăzi deloc, decât somnurile Amedei, 2 somnuri pe care le-a făcut. 3 somnuri pe care le-a făcut, doar atunci ne-am odihnit puțin. În rest, tot am făcut treabă și treabă, dar mai este și mâine o zi. Așa că sperăm să țină vremea cu noi și să nu plouă chiar așa mâine, măcar în prima parte a zilei și, de fapt, când o să ne trezim mâine o să mergem în parc, i-am promis lui Noa. Și o să continuăm mâine cu garajul și frigiderul din garaj și ce mai este de făcut prin casă. Facem și noi ușor, ușor, fiecare zi câte puțin, în fiecare zi câte puțin, că așa este când stai la casă. Și cred că și la bloc. Tot timpul se găsește ceva de făcut, tot timpul e un praf unevat, tot timpul e o chestie de aranjat, tot timpul sunt chestii de făcut, mai ales cu copii. Ați văzut și la jucării, tocmai ce am terminat de făcut curat și la jucării am uitat să filmez. Trebuie să faci curat, că nu poți să stai așa cu casa vraiște, să fie toate aruncate. Cel puțin noi nu putem să funcționăm dacă casa este vraiște și noi tot timpul spunem că vrem să le dăm un exemplu bun copiilor noștri și să vadă ordine și disciplină și totul curățenie, să nu vadă mizerie și harababură peste tot, ca să iau un exemplu bun de la noi, plus că nici noi nu putem să stăm așa. Acestea fiind spuse, dragilor, vă mulțumesc că ați avut răbdarea să stați să vedeți ziua noastră normală, până la urmă cam așa arată o zi normală de-a noastră. Dacă v-a plăcut genul acesta de videoclip, daily vlogurile acestea, vă rog să mă lăsați în comentarii, iar eu o să filmez mai multe și să-mi spuneți dacă vă plac daily vlogurile din weekend în care suntem cu toții acasă sau dacă vreți să vedeți daily vlog cu rutina noastră din timpul săptămânii, când Noa merge la grădiniță cu pachetel, cu mâncare, cu mai multe chestii, poate mâncarea Amedei, că acum am trecut la 3 mese. Și cam asta este. V-aș ruga din suflet dacă vreți să-mi dați subscribe, un like și un comentariu la acest videoclip. Iar dacă vreți să fiți primii care vor vedea atunci când postez un videoclip nou pe canalul meu de YouTube, nu uitați să apăsați clopoțelul. Atât pentru astăzi, ne revedem cu alte vloguri pe canal. Pa!